Salutare și bine v-am găsit la un episod, sunt Alex, iar astăzi te mergi cu Robi. Și astăzi vom merge frumos în Herăstrău. Sper că nu a fost de mult. Și atenție mare, furca după căpriță este proaspăt servisată, chiar de mine, și merge mai mult decât bine. Așa că dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să dați voi acolo un like, un subscribe. Și noi ne vedem în continuare cu clipul. Pa! Pardon! Opa! În Herăstrău, frate. Vine 41. Mi-am dat și eu prostia aia de apă jos, că și așa nu foloseam. E prea bună chestia de apă. Păi dacă n-aveam sticlă și nici nu dau 1.000.000 pe o sticlă cât cera aia de la YT. Dar noi avem căpriță. Păi da, mă, da. A, păi da, bravo. Dacă vrei să fii acolo, full brand, full eticat. Să trăiți. Dacă nu ne lasă intrăm, ești bulangiu. Și am făcut la coaie. A intrat, am sus și după aia am dat să intru și am închis ușile și mi-a prins roata din față. Și am început să dau așa cu picioarele, cât de tare am făcut în tramvaiul ăsta. Nu dau cu picioarele, ăla dat să plece, mi-am tras trebuia și pe aia, coaie, dacă ți-e șutul ăla, dacă Opa. Așa, nu. unde ne urcăm, opa. Crazy Rider. Bomboclat. Hai, vere! Hai, crazy. Dar nu ți pare că le-am un pic cam suspus? Wow! Ce falochem ți-am dat! Mă, dar cauciucurile cam moale. Hai! Hai! Da, tu ești. Vezi, vărule, ce... Băi, ești nebun, ce mașini ca lume aici. Ce tare este Thunderbird. Cât costă asta, că cumpăr și eu de asta? Mamă, 23.000 de euro. 7 litri în VO, mâncați și gura ta, ce așa sub capotă. La lumea. 23.000 de euro e mult, da. Să merită. Are și numai 75.000 de kilometri. O băgăm pe car vertical. Da, să verificăm dacă sunt kilometri, da. Băgați pe car vertical codul ale. Salut! Salut, fraților! Salut!
Salutare! Da. Uite și pe Punjabi. Punjabi! Salut Punjabi! Să trăiască cu metri. Mamă, frate, unde am ajuns? Sunt un youtuber crazy. Oh, bă, prostule! Ce prost ești. Da, acum gen cere scuze dacă nu v-ați dat seama. Chiar așa, mă, nimeni aici? Ce părere ai de pe că nimeni în parc? Suntem doi ciudați care au venit pe vremea asta. Chiar și așa. Wow! Hai! Mamă! Dă-i tu primul. Uf! Wow! Mamă! Ha! Crazy! Ce faci? Mâncați-aș gura ta! Wow! Eu n-am dat flet. Ce nose. Opa. Hey. Mamă, ce nose. Oski, parabida, oski. Claxon. Nu vrea claxonul. O, lăsați ca... Aha, da, bagă-te dacă e. Păi da, nu. Hai! Vrum, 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 vrum. Vrum, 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 vrum. Vrum, vrum, vrum. Wow, frate, am ajuns în Herăstrău, ce chestie! Mare timelapse a fost. Da, live feel quick. Hai, send it. Wow. Mama, e baltă. Hai sus. Mamă. Vede, ce faci? Am înțeles. Stai așa că m-am speriat. Eu sunt la Red Bull Rampage. Red Bull Rampage. Uf. Ardo.
Și acum treia flet. Da. Fletul ăsta. Vii, uite așa și dai flet aici. Că e mic. E mic. Hai, dai. E mărit ceva. Are sta căpriță. Frate, tu ești. O, te curbă nebună. Aoleo, deci dacă n-am alunecat, dam și ăsta. Dar nu că alunecat, te pot te Genunchi. Hai. Uite. Hai Hai să-mi drop-ul ăsta. Hai că dau eu. Hai! Haide, frate, dă-i! Off! E ok. It's ok, brother. Vezi că chiar n-am să iau pe pământ, ar fi pe cine. Ia uite și pe ăsta. Vai de cap de zilele tale. Salut! Da. Pedalează, săracule! Mamă, ce noroi sare! Bă, ia-te ce dă. Am dat mai mare. Opa! Știu! Ce prost ești! Huliganule! Freeride! Uite, chiar aici și uite așa. Măricel. Îl dai? Nu știu. Uf. Ha.
Trăiască România! Hai. Unde am ajuns? Wow, ce crazy! Hai tu! Nu dau. De ce? Am obosit cu aia. Opa. Zice Să să... pui tu de la cu... Ok, hai că dau eu. Stai că vine Mașinescovici. Mamă, ce-i vede pe jos? N-are, uite bă! Am încercat un tire grab. Oh! Mr. President! Mare. Da, e gigant! Vreau și eu un off-footer. Uf. Uf. Ăla-i flat. Dau rolling că mor. Oh, n-a vreun off-footer. Dar de ce e așa înainte? Ce? Wait. Wait a second. Stai așa. Nu, trebuie să mă mai scoateți. Mamă! Hai, dă-i. Lasă-mă, mă. Uite unul mai prost. Wow.
Păi da. Da, normal. Bă, fraților, cam asta a fost și cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați like, subscribe, intrați și la Alex6 pe Instagram. Și cam asta a fost. Vă aștept la următorul videoclip. Pa!